Statistică sumbră pentru județul Iași la capitolul accidente rutiere. Potrivit datelor publicate de Institutul Național de Statistică, Iașul se situează pe locul 2 după București la numărul de accidente rutiere și de persoane rănite. La nivelul Uniunii Europene, România se află în fruntea topului. Nu este o noutate faptul că Iașul se află în fruntea clasamentului la numărul de accidente rutiere. Potrivit statisticilor oficiale, doar 5% din accidentele rutiere din România au loc noaptea, 20% pe înserat, iar 3/4 dintre ele se întâmplă pe timp de zi, în condiții de luminozitate deplină. De asemenea, doar un accident din 5 are loc pe carosabil cu probleme, umed sau înghețat, restul de 4 accidente din 5 au loc pe carosabil perfect uscat. După zilele săptămânii, vinerea este cea mai riscantă, înregistrându-se cele mai multe jocniri pe șosea, iar ca lună din an, august, iulie și septembrie sunt în topul accidentelor. Județul Iași conduce de multă vreme în clasamentul național al numărului accidentelor rutiere cu cauzatoare de victime, ca și în ceea ce privește numărul de accidentați. Cauzele în principal sunt datorate numărului mare al populației, mai ales în zonele urbane. Aglomerarea e destul de mare în Iași și zona metropolitană. În 1999, în județul Iași se înregistrau doar 254 de accidente cu victime, accidente rutiere, iar în 2020, adică 10 ani mai târziu, cifra aceasta s-a înmulțit de 5 ori, avem 1224 de accidente rutiere cu cauzatoare cu victime accidentate. Singurul an în care accidentele rutiere au înregistrat scăderi a fost anul 2020, datorită pandemiei care i-a obligat pe oameni să petreacă mai mult timp în case. De asemenea, numărul accidentaților a crescut foarte mult înainte de pandemie. Mai exact, în anul 1999 am avut circa 1600 de persoane accidentate, din care 59 de morți. Iar în anul pandemic 2020, numărul accidentelor a scăzut la circa 1200 pe fondul limitării restricțiilor de circulația rutieră. Din păcate, la nivelul Uniunii Europene, România se menține în fruntea topului la capitolul de morți în accidente rutiere. Până și italienii, cunoscuți pentru dezordinea din trafic, stau incomparabil mai bine. Nici la capitolul alcool, șoferii români nu sunt mai prejos, un procent de 10% din accidente fiind provocate din cauza consumului de alcool.